Bună, eu sunt Geniana și sunt servitoare la o familie în Coreea, am 12 ani. Nu cred că am nicio speranță. Eu, domniță Marinete, timpul să vă ascultați. Bă, ia spune la mamă să mai la soră. Voastră mi-e poruncă, o să o anunț pe mama dumneavoastră. Bine, pleacă și îmbășgină. Da, doamnă. Mereu sunt tratată așa. Alteza voastră, e dimineață. Eu, sărbătoare. E despălat vasele, de făcut mâncare, de hrănit peluși. Da, dai trează? Doamne, ea mai vrea să stau o oră, o lăsați? Da. Eu mă duc la treabă, la revedere. Orice bucuroasă sunt că sora mea mi poate să doarmă un pic. Mereu era la fel, până când... Mortă! Când primise mesaje, viața din ea se schimbase pentru o zi când... Tare genială, te invit la mine la castel, te iau mâine pe la 3. Ea se schimbase în rochia mamei sale. Vrei să mergi la balul ăsta? Bu. Ce s-a întâmplat, dragă? Nu pot să merg la balul vașin... Lasă-te. Și copiii mei, ce rămâne pentru... Lasă pe mâna lui Wendy, îți dori ce rezolvi. Am timp de mulțumiri, trebuie să fug. Jenny a văzut o baltă cu noroi, dar nu putea să sară deoarece nu voia să-și mânărească pantofiorii săi roșii. Oh, mai bine nu.